ziua, bine v-am găsit, suntem pe data de 12 iunie 2024 și fac lucrări de a menține puietul și de tratament. Asta este pe fiecare zi. Mai am câteva colonii unde se fac unificări. Unificări din cauza lipsei mărcilor. Iar aici doar verific cuiburii și în caz că e nevoie fac anumite mici ajustări. Au început să propolizeze albinele foarte bine. Eu am nevoie și de un pic de propolis. Apropo, suntem pe la ora 8 dimineața. Este de vreme. Foarte, foarte de vreme. Încep lucru, fiindcă lucrez doar vreo 2 ore până îi răcoară, ca să pot să lucrez, fiindcă pe căldurile acelea e destul de greu de lucrat. Așa. Să dăm la o parte ramele ca să fim avantajoși. Adică să avem spor. Dar dacă mi s-a atins fumul ăsta, nu s-a stins, e bine. Haideți albinuțelor la o parte. Își desprind ramele ca să fim eficienți în ambele capete. Prindem frumos. Aici nu văd decât mierea. Câteva rame cu miere. Și mut frumos fiecare ramă. Iată, am ramă goală aici. Punem deoparte. Ramă cu miere. O ramă goală. Asta este o ramă foarte bună de a da la ouat, chiar dacă nu a eclozat încă în totalitate. Dăm la o parte aici. Sunt curios ce găsesc jos. Am găsit unul fără mărci. Miere. De acum se mai întâmplă să mai găsesc și fără matcă câte unul. Asta am propolis. Acum tratamentul cu formic îl fac deasupra cuibului, nu aici. Miere și păstură
suficientă, deci nu-i nevoie de nimic. Am câteva mătcuțe de rezervă, iată, are mieră. Și rame goale. Aceste rame goale merg folosite la roiuri, nuclei, roiuri, roișori. Bun. Am acolo ramele goale, în partea asta la rame cu miere. Acum să... mă uit un pic în cuib. Au venit albinuțele și au propolizat și pe ăsta. Au propolizat albinele. Așa. Și acum să vedem ce găsim în cuibul ăsta. Ce om găsi? E foarte plăcut să lucrez dimineața de vreme. Este aer. O să respiri față de după masă. Iată, această grilă Hahnemann îmi face mult propolis. Foarte, foarte faină treaba. Bun. Aici se văd niște rame care albina nu le-a mai construit. Le voi scoate de aici, nu le mai las. Dacă nu le-a construit până acum, n-are rost. Iată, aici am un strat fain de propolis. Asta va trebui adunat. L-adunăm, mai ales că folosesc doar formic, îl adunăm. Rame noi, propolizate. Matcă slabă, fiindcă n-a prea depus ea ouă pe aici. N-a crescut cine știe ce, dar de obicei ori bocilii sunt de vină. Iată, e albina aici, dar nu construiește. Să vedem, dacă bocilii sunt de vină, asta este. Dacă matca e de vină, oricum vor fi schimbate. Polen intră. Ia să vedeți ce păstură are ăsta aici. Deci are rezerve de păstură, doar că matca e slăbuță. Mătcuța e slăbuță.
Bun. Să văd dacă nu cumva sunt boci. Așa. Așa ea depune destul de bine aici, da. Nu știu care e motivul de nu s-a extins un pic. Doar trei rame de puiet. Foarte, foarte slab. Acum o să-i dau niște rame la o ac, mai negre, să accelerez un pic, totuși, puietul atât cât se poate. Să văd dacă n-are larva. Are larva. Pur și simplu. Uitați aici. Puietul larvar. Pur și simplu e o matcă slabă. Cu toate că o foarte, foarte fain. O să-i organizez eu acum cuibul. Îi pregătesc acele rame mai negre. Îi le pun în lateral. Trebuie să mă uit pe fiecare ramă să văd care e situația. Fiind în iunie, asta pare o ramă goală, dar e larvar. Este larvar. E construit destul de bine, totuși am eu o impresie că s-ar putea să intre în frigul, dar având o cantitate foarte bună de, iată și matca e aici, o matcă slabă, nu e chiar pe placul meu, deci are puiet pe trei rame în luna iunie. Există și această tendință în luna iunie de o stagnare. O stagnare controlată a măcilor și să vă arăt păstura. Da? Deci că mulți spun că din cauza lipsei hranei proteice nu excelează colonia, nu are nicio treabă. Acum, ori masca e slăbuță, ori are o tendință controlată de a opri ponta. Adică nu e oprită total, e așa limitată mai bine. Bun, acum să îi dau o ramă bună de oat. Mai neagră. Aceasta va fi bună, chiar dacă n-ai clozat în totalitate, va fi foarte, foarte bună de oar. Așa. Foarte fain. Să mai caut o ramă care tot așa mai neagră, chiar dacă are mâncare mai multă păie. Asta mi se pare. Nu știu ce să zic. Are păstură multă. Hmm.
Are păstură multă, dar îi dau aici. Îi dau și dacă peste o lună să zic așa, peste o lună va porni ponta, atunci va avea aici. Bun, dau un pic cu fum. Aici trebuie să adaug o... o ramă goală. Bine, să dau o ramă construită goală. Asta ar fi ca multă păstură. Să caut altă ramă. Poate aceasta, vom vedea. O introducem aici. Deci am reorganizat cuibul în mare parte. Mi s-a stins și focul, fumul. Trebuie să-l aprind din nou. Gata, am aprins fumul. Îl dăm la o parte. Aici mai are nevoie de rame goale, dar de construit s-a cam terminat. La ăștia mari nu mai construiesc. Să dau și aici o ramă mai să zic așa pentru iernare deja. Dar important este să aibă un pic de loc. Așa. Bun. Aici mai e o ramă construită. Eu dau lângă. Semi-construită, nu e chiar construită. Poate am una mai bună aici. Una mai bună. Iată, ramă goală construită. Dar asta e doar să aibă ea loc. Așa. Acum rama cu păstură. Deci păstura are 4 rame. 4 rame de păstură. Consider că este suficient pentru a face, a crește puiet cât dorești. Și acum, rama psihică cu mâncare. Cam asta ar fi. Asta ar fi organizarea. Acum să vă arăt un pic formicul, că am schimbat ceva.
venit cu formicul de data asta. Așa, iată, am aici o siringă. Am venit astfel ca să nu greșesc dozajul. Cu toate că este un formic de aproximativ 37%, totuși sunt temperaturi foarte mari, ceea ce înseamnă că trebuie un pic de precauție. Deci aici e, estimez cam 10 rame de albină și o să-i dau cam 6 ml de formic de 35%, deci o cantitate micuță. Albina asta care o vezi acum astupte cam păcălește, că e egal cu zero, ai nevoie de puiet și puietul este destul de amărât, slăbuț. Am luat o siringă de formic și îl împart în cele trei culuce. Aproximativ 5-6 ml. E suficient pe căldura asta. Bun. Cam asta e lucrarea. Acum să-i pun din nou gratia. Punem gratia. Acum singurul rol al gratiei e să se adune un pic de propolis. Se poate aduna un pic de propolis. Culegătoarea este cam în stup la ora asta, din cauza că e foarte devreme. Așa, e perfect. Se bage înăuntru. Și cam asta este, ramele goale le voi da la roiurile micuțe, fiindcă ele mai construiesc, dar ăștia mari s-au cam oprit. Cam atâta. Până data viitoare, numai bine!